Nimeni nu se aștepta la asta. Când imaginile acestui avion chinez gigantic au făcut înconjurul lumii, decolând pentru un zbor de o distanță halucinantă, industria aeronautică occidentală a primit o lovitură monumentală. Vorbim despre C-929, avionul care tocmai a realizat imposibilul. A zburat fără escală pe o distanță de 12.000 de kilometri. Boeing, șocat. Airbus, în stare de șoc. Pentru că ceea ce tocmai s-a întâmplat este mult mai mult decât un simplu test tehnic. Este un cutremur geopolitic. Imaginați-vă pentru o clipă. Sunteți la conducerea Boeing sau Airbus, dominați piața mondială a zborurilor lungi de zeci de ani și dintr-o dată apare un nou concurent cu un avion care poate rivaliza cu cele mai bune aparate ale voastre. Doar că acest concurent este China, iar strategia lor vă va da fiori. Dar cum naiba au reușit chinezii această performanță? Cum au ajuns de la zero la această realizare tehnică în atât de puțin timp? Și mai ales de ce acest zbor reprezintă o amenințare existențială pentru aviația occidentală? Țineți-vă bine, pentru că povestea pe care o voi spune vă va schimba complet percepția asupra industriei aeronautice mondiale. Înapoi în 2015. La acea vreme, dacă ați fi spus unui expert în aviație că China va concura cu Boeing și Airbus pe piața zborurilor lungi, v-ar fi râs în față. Beijingul tocmai făcuse primii pași cu C-919, un avion regional mic și simpatic, dar nimic comparabil cu giganții occidentali. Cu toate acestea, în culisele puterii chineze, se contura deja o strategie redutabilă. Liderii chinezi identificaseră sectorul zborurilor lungi ca epicentrul puterii aeronautice mondiale. De ce? Pentru că acolo se află cele mai profitabile contracte, cele mai prestigioase rute și mai ales influența geopolitică. A controla cerul zborurilor lungi înseamnă a controla fluxurile comerciale internaționale. O ambiție exagerată? Poate. Dar China nu se dă înapoi de la nimic. Problema este că fabricarea unui avion de lung curier modern este ca și construirea unei catedrale tehnologice. Este nevoie de stăpânirea a sute de tehnologii de vârf, materiale compozite revoluționare, sisteme avionice ultra-sofisticate, motoare de precizie. Pe scurt, un univers pe care China nu îl cunoștea încă. Așadar, Beijingul a găsit un partener de alegere, Rusia. În 2016 a luat naștere CR-929, rodul unei alianțe sino-ruse care a făcut Occidentul să tremure. Acordul este machiavelic. China aduce puterea sa financiară și industrială, Rusia împărtășește expertiza tehnică moștenită din decenii de inovare în domeniul aeronautic. Pe hârtie, este alianța perfectă pentru a sfida hegemonia occidentală. Dar iată că proiectele geopolitice nu rezistă întotdeauna turbulențelor istoriei. Când izbucnește războiul în Ucraina și sancțiunile se abat asupra Moscovei, parteneriatul sino-rus se clatină. Prioritățile se schimbă, tensiunile cresc și în cele din urmă, inevitabilul se produce. În 2022, Rusia abandonează proiectul. Beijingul se trezește singur în fața unei provocări titanice. Mulți au crezut că era sfârșitul aventurii. Cum ar putea China să ducă la bun sfârșit un proiect atât de complex? O gravă eroare de apreciere. În loc să dea înapoi, Beijingul a făcut exact opusul. A accelerat. Avionul a fost rebotezat C-929, echipele au fost reorganizate și miliarde de yuani au fost injectați în proiect. Pentru China, nu mai era doar un avion, ci devenise un simbol al puterii naționale. Acum să vorbim despre ceea ce îi sperie cu adevărat pe concurenți. C-920 și nouă nu este doar un avion în plus. Este o armă economică redutabilă, cu o capacitate de 280 de pasageri și o autonomie de 12.000 de kilometri, poate lega Shanghai de New York și Beijing de Londra, fără escală. Concret, joacă în aceeași ligă cu Boeing 787 și Airbus A350. Dar acesta este doar începutul. Adevărata revoluție se ascunde sub capotă. Spre deosebire de predecesorii săi chinezi, C-920 și nouă integrează 10 sisteme tehnologice cheie stăpânite în totalitate de industria chineză. Avionică, navigație, hidraulică, managementul zborului, totul este proiectat și produs în China. Dependența tehnologică a luat sfârșit. Beijingul preia controlul total asupra lanțului său de producție. Și materialele, fiți atenți, peste 50% din materiale sunt compozite,
dintre care 15% titan. Pentru a vă face o idee, C919 folosea doar 12%. Această evoluție nu este nesemnificativă. Materialele compozite sunt cheia performanței moderne. Greutate redusă, aerodinamică îmbunătățită, consum redus. C929 nu este doar un avion, este o mașinărie eficientă din punct de vedere energetic. În ceea ce privește confortul, chinezii au gândit în mare, foarte mare. Fuzelajul are 5,5 metri lățime, depășind ușor Boeing 787 și Airbus A350. Poate părea insignifiant, dar într-un zbor de 12 ore, acești câțiva centimetri în plus transformă complet experiența pasagerilor. Mai mult spațiu, mai puțină claustrofobie, mai mult confort. Un argument comercial decisiv. Aripile merită de asemenea o atenție specială. 65 de metri anvergură, cu 5 metri mai mult decât 787. Aripile mai lungi înseamnă o portanță optimizată, un consum controlat și o stabilitate sporită. Dar este și o provocare tehnică colosală. Reușita acestei performanțe dovedește că China nu mai urmează standardele occidentale. Le depășește. Dar cea mai strategică inovație, cea care ar putea schimba totul, este motorul. Până în prezent, chiar și avioanele chineze depindeau de motoare occidentale. C919 zboară cu motoare franco-americane. O dependență inacceptabilă pentru o țară care vizează autonomia tehnologică completă. Așadar, Beijingul a lansat proiectul CJ2000, un motor 100% chinezesc dezvoltat pentru C929. Cu o forță de propulsie de 35 de tone, acesta rivalizează cu cele mai bune motoare de pe piață. Mai economic, mai silențios, capabil să propulseze avionul la 980 de km pe oră. Dacă testele vor fi concludente până în 2029, China va fi reușit pariul. Independența tehnologică totală. Dar adevărata lovitură de geniu a Chinei este strategia tarifară. De zeci de ani, China excelează în arta de a produce mai ieftin decât concurenții săi. Electronice, automobile, industrie grea. Peste tot și-a impus dominația prin prețuri. Aeronautica nu face excepție. C929 ar putea fi vândut cu 20 până la 30% mai ieftin decât rivalii săi occidentali. Nu este o reducere mică, ci o diferență uriașă. Pentru companiile aeriene este un tsunami economic. Imaginați-vă, un avion echivalent din punct de vedere tehnologic, ecologic, dar irezistibil din punct de vedere financiar. Și asta nu este tot. China promite de asemenea costuri de exploatare mai mici, consum redus, întreținere simplificată, piese de schimb mai ieftine. Costul total de proprietate ar putea fi revoluționar. Companiile asiatice, africane și sud-americane vor ceda. Chiar și unele companii europene ar putea fi tentate. Boeing și Airbus minimizează public amenințarea. Ei invocă provocările legate de certificare, lipsa de experiență a Chinei și stabilitatea pieței. Dar în privat sunt îngrijorați, pentru că dacă China obține certificarea internațională, se deschide o nouă lume. O lume în care aviația nu va mai fi un duopol, ci un triumvirat. Piața chineză în sine reprezintă o miză colosală. Până în 2045 vor fi necesare 9.000 de avioane noi în China, dintre care 1.000 pentru zboruri lungi. Dacă Comac va cuceri doar piața internă, va fi deja o lovitură teribilă pentru concurența occidentală. Dar C929 este doar începutul. În spatele său se profilează C939 și C949, proiecte și mai ambițioase. C939 își propune să concureze cu Boeing 770 și 1, transportând peste 350 de pasageri pe distanțe ultralungi. Modelul C949, prevăzut pentru 2049, este un proiect delirant. Avion supersonic, 2 punți, 3 culoare, viteză revoluționară. Un monstru tehnologic care ar putea redefini călătoriile aeriene. China nu mai vrea să ajungă din urmă Occidentul, vrea să-l devanseze. Și cu această strategie ar putea foarte bine să reușească. Acest zbor de încercare de 12.000 de kilometri a fost doar un avertisment. Dacă Comac va reuși, aviația mondială nu va mai fi niciodată la fel. Occidentul va trebui să învețe să împartă cerul. Iar pentru Boeing și Airbus a sosit ora adevărului.